Bine v-am găsit la un nou episod din Counter-Strike pe telefon. O să începem un multiplayer. Să vedem pe aici. Uite aici cât de merge asta. Să vedem dacă ne lasă să intrăm. Cred că o să ne lase. Da, ne lasă. O să vă las linkul în descriere cum se instalează. Nu, mie nu-mi place aici. Foarte repede. Acum am văzut să nu. Asta e. Așa de tare. Bun. Asta e un aici cum să toam, ce așa în sus, parcă e leșinat. A fost foarte greu să-l instalez Counter-Strike-ul. Nu știu dacă voi știți de chestia asta, stați un pic. Că m-am pierdut și eu pe aici. Uitați. Nu arată. Bun, o armă. Bun. La luptă. Să deja să mor singur. Mi-e frică să mă rea. Nimeni. Să se prindă bambă. Unde-i franz de bambu? Plantat. Până cum e? A, da, e cum e. Nu știam. Și pe acolo. Că mor. Așa. What? Erau teroriști. Luați cu counter-terorist. Foarte ciudat. Am măcar. Măcar profit. Uitați-o nou. Ce-am avea ăla? Parcă vedeam că ăla avea mai arma boss. Unde mai sunt? Unde o să că nu mai știu. O să revin imediat până un pic de stop și revin. Bun, am revenit. Stați puțin să vedem cum ne dăm pe oameni. Că nu prea știu. De-abia mi-am instalat jocul. Nu. E plantată bomba? Cred că da. O să dăm new game. Tot multiplayer. 3 din 20 aici, vreau să văd. Stați ca să intre iar. Bun. Vedem dacă ne primește în server. Acum. Multiplayer aici. Cancel. 3 din 20.
Ia să vedem dacă primește un server. Hai, intră. Ia, hai, intră. Intră mai greu, dar nu știu de ce. În fine, mai bine dăm aici, aici, aici. Maximum playerul care vreau să fie. Stați puțin. Nici nu l-am văzut. Să dau la o mai mare. Nu se vede la nu se văd de aici. Ne plimbăm și noi pe aici. Vedem cum mai este. O să fac un episod să vedeți cum se instalează jocul. O trebuie să instalați XH 3D și CSF. Counter-terrorists win. Așa de repede. Counter-terrorists win. Follow me. Negative. Încă m-am obișnuit.
episodul nostru, apăsați butonul de like sau abonați-vă, dați un subscribe. Counter-terrorists win. La revedere!